pula viitoare. Nu! Totul, mă! Tot, Nicu! Nu! Scoate blicul, bă, și dă-i în mine. Nu poate Rămâie, ce până mea? Dacă nu s-ar vedea, ar fi beton. Unde s-ar fi? Hai, dar nu știu, că e ca fiest. Adă fiestul, fiestul. Vrei, cum vrei asta? Nicu, nu se vede la aparatul. Fiest, spuneți cum fiest. Nicu, nu se vede acolo. Televizor nu se vede, nu vii la aparat, nu se vede. Băi, nu da tare să... Să-i bate de Dan în pula, câte una rame. Nu mă, uite așa. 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 Da, uite, acolo se vede. Bă, dar stinge neonul din frigider. Bă, dar nu dați pe nebunii în pula mea, Stai, bă, stai. Pauză să sting neonul. Lasă, stingă. care fază? Bă, băieți, încet în pula mea, că mă omorâți în mână. Hai, că joc și eu. Auzi. Pula mea, că Dan nu vrea. Hai, ține. Bă, Stai să sting neonul. Bă, muie, nu filma. lasă-mă că Nu își joc ștergem ce după... pula mea, mă vadă ea pe YouTube, în Dar nu se mai vede. Așa. Nu se mai vede. Bă, băieți, încet să nu zboră. Auzi, n-ai rezolvat nimic. Nu, bă, dar să vede. Nu mai stingeți vecul. Aprinde, mă. Nu, mă. Dane, joci și tu? Da, mă. Aprinde, Edi. Aprinde-l, mă, nu stinge. Așa. Așa. Ăsta a fost Nicu. Așa? Așa, așa, așa. Nu a fost Nicu. Dar se vede acolo. N-are nimic, las, bă, dar să filmăm în pula Caul ăsta, asta. dacă dau capul în el, mă ia dracu. Dane, dai o bere la sfârșit, nu? Cum dracu, nu? Măcar mor în pula mea cu bere. Da, mor. Haide, pula mea, ce pișcă! Îl plânge, mă. Ăsta a fost Nicu? Greșeală. Nu plânge. Nu, bă! M-a pula, zgârbat. Ia-mi-da! Dă-te-l morții, mă. Ia-mi-da! Nu timp categoria, bă! Uite-l! Aprinde asta, Edi, Edi, aprinde și ăsta de aici, nu se vede. Așa. Și când ai cum zboară omărul. Bă, muie, că așa dau Ce mi-ai dat, mă, că povesti că Pantalonii să ți bagi. Hai de pula mea, când dă Dan zboră în puțină. Stai când filmăm că zi. Hai să-mi bag pula și eu când dau. Că așa, mă, dai. Dacă mai apuci. Bă, zbura pe umărul, mă, băieți. N-are nimic, ca să pune la pula aia. Ură, scapă, mă trăgeaua. Vedere. No! Uite, arată-i, oprește-și, dă-i înapoi. Ce? Nu se poate. Acum Andrei o dat. Arată-i să vadă. Arată-i, Vrei să arăt? Uite, plânge, lasă, nu opresc. Plânge. Deci, bă, e și filmată ca Andrei o dat. E filmată, bă. Nu, bă, zâmbește la cadru. Arată piersul? Nicu, arată și tu ceva, ce ai? Buba are piersul, ce ai, burtă? Când dă Dan în pula mea, mă gândesc. Bă, mai fă o dată că nu a intrat în cadru. Burta, bă, umflă-ți-o. O dată, Andrei, una... Bă, o dată Dan, una a picat, a dat cu capul în frigider.
Care-i călău? Hai mă, fii băiat. Hai să mergem direct. Dă-ți frumos, frumos, adică să meriți palma. Deci eu nu mai dau tare. Și tu pui stop. Eu pun stop, da. Care a dat? Care a dat? Nu pot, are mâna. Hai cu mâna. N-are cum. Nu ți-o mai mișcai, bă. Lasă, mâine poți să... Haide, ca... Bă, nu ziceai tu că ești bărbat, mă, hai, fii serios. Nu plânge, mâine va fi mai greu. Zâmbește cât mai poți. Altă și gata. Una mai mare. Nu spune, dar nu l-ați Nu mă, dar spune stop. Dacă e adevărat, bă, ține loc. Ce pun? Aia, mă. Dar nu pot. Bă, schimbă mâna. Schimbă mâna. O să schimb mâna. Păi da. Dar da cu piciorul. Să mor dacă eu pot. Da, bubă. Edi, râzi, mă, muie. Bă, dar nu pot. Bubă. Să uite în asta. Ei, tu așa vezi. Care a fost? Da. Nu. Dacă nici așa nu le Pune stop. Îți spun, îți arăt? Dar nu ai filmat mâna cine a dat. Dar nu se vede mâna. Nu prea merge. Vezi tu care Andrei. Nu! E jos, eu am văzut acum pe cameră. Pune stop. Nu! Pune stop. Îți arăt? Da, el a dat. Păi da. Dar pune-mă dreapta, ca aia, că stânga nu e. Dar stânga nu mere, bă. Nu! Pune stop, frate. Îți arăt? Că-i Nicu. Te rog. Păi n-aș știu că a fost, da. Ție, cred că-ți place. Bă! Pula ta, dați piciorul. Deja e fac pe nas. Erai deja în sobă dacă dai cu piciorul. Pula că n-am. Acolo. Da. Nu! Dar pune stop. Îți arăt, mă? Da, bă, asta. Da.